Unde a dispărut reforma administrativă? România se află în 2026, dar funcționează încă cu o hartă administrativă din anii 70. În timp ce țara s-a schimbat radical, am pierdut milioane de cetățeni care își caută un trai mai bun dincolo de granițe, natalitatea s-a prăbușit, economia s-a concentrat în câțiva poli urbani, iar statul român continuă să ignore realitatea și să se agațe de un model învechit care îi costă pe români servicii de calitate și resurse irosite. În tot acest tumult politic în care politicienii și partidele se arată reciproc cu degetul, nimeni nu mai vorbește despre reforma teritorială. S-a vorbit mult, s-a realizat foarte puțin, iar realitatea este una dură. Actualul model administrativ nu mai corespunde realității demografice și menținerea lui generează costuri uriașe și rezultate slabe, mai ales în orașele și comunele mici. Avem prea multe UAT-uri, avem prea puțini locuitori. Am mai menționat aceste cifre și cu alte ocazii, dar le repet. Avem peste 2800 de comune, adică aproximativ 90% din totalul unităților administrativ-teritoriale, dar ele găzduiesc doar 44% din populație. Aproape jumătate dintre UAT-uri, 1500 la număr, au sub 3000 de locuitori, iar peste 75% dintre toate localitățile nu depășesc 5000. Mai mult, 119 orașe, adică 55% din total, nu mai îndeplinesc nici măcar criteriul legal de minim 10.000 de locuitori. Peste 400 de comune au sub 1500 de locuitori, iar sute de localități funcționează într-o zonă de nelegalitate demografică și consumă resurse ca și cum ar fi viabile. Rezultatul? Copii care fac zeci de kilometri până la școală sau oameni bolnavi care, de multe ori, ajung cu întârziere la medic. Asta este realitatea României de azi. Întrebarea fundamentală este una morală și politică. Continuăm să finanțăm structuri goale de conținut doar pentru a păstra funcții și influență locală sau redirecționăm resursele către servicii reale, către oameni? Reforma administrativ-teritorială nu mai este o opțiune. Este o obligație națională. România anului 2026 nu mai poate fi administrată după aceleași reguli vechi de mai bine de 50 de ani. Dacă vrem un stat modern, eficient și în serviciul cetățenilor, această reformă trebuie să devină prioritate zero. Întrebarea nu este dacă ne permitem să facem această reformă, ci dacă ne mai permitem să o amânăm.